Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din zodia Capricorn pentru luna iunie. Numele meu este Camizea de la canalul Camizea 1001 de tălmăciri. Videoclipul este subtitrat. Pentru activarea sau dezactivarea subtitrării, faceți click pe pictograma CC de mai jos, iar pentru a schimba limba, apăsați pe butonul Settings sau Setări și alegeți limba voastră preferată. Zodia Capricorn, cei născuți în această zodie, cei care aveți aici ascendentul sau alte planete dominante, sau poate urmăriți pentru că aveți de-a face cu un Capricorn, vom începe cu descrierea energiilor generale din această perioadă, iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei: sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în partea a doua, în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei din zodia Capricorn doresc să afle scurt și la obiect ce așteaptă în luna iunie. Unde este focusul și ambiția voastră? Ce se îndreaptă către voi? Și cum veți face față situației? Energia generală pentru zodia Capricorn, dar până să începem această citire, avem deja un mesaj care sparge tălmăcirea. Atunci când un grup de persoane se gândesc în același timp la același lucru, apare mesajul. Oare este pentru tine acest mesaj? Dacă rezonezi, urmărește-te, rog, cu atenție. Dacă nu, începem imediat citirea noastră. Este vorba de cineva care așteaptă îndeplinirea unei dorințe și gândește că fără această dorință, parcă viața nu are rost. Oare despre ce dorință este vorba? Și oare se va îndeplini această dorință în luna iunie? Haideți să vedem. Fie că este vorba despre iubire sau despre bani, despre un loc de muncă, despre ce dorință este vorba, la fiecare va fi altceva. Avem 9 de bâte. Ți se spune că trebuie să te lupți pentru ca această dorință să se împlinească. Fără luptă nu vei face nimic. Asul de monede. Dacă te lupți, un drum se va deschide pentru tine. Este un drum promițător care poate te va duce departe. Avem 7 de monede. Vei culege niște roade. În funcție de efortul pe care îl depui aici, oportunitatea va veni, dar ce vei face tu? Cât efort vei depune în această situație? Și avem regele de spade. Trebuie să fii rațional, trebuie să iei deciziile corecte, dar mai ales trebuie să acționezi cu multă cinste, cu multă corectitudine. Și atunci dorința ta se va împlini. Rațiunea te ajută, lupta te ajută și munca te ajută în această situație. O dorință împlinită prin munca și efortul tău. Haideți să vedem, dragi Capricorni, ce vă așteaptă în luna iunie, tălmăcirea generală, dar încă o dată se sparge citirea pentru că un grup de persoane, iată, se gândesc la același lucru. Este un mesaj urgent. Avem regina de spade. Este vorba despre o energie feminină care dorește să afle adevărul într-o situație. Fie că este vorba de o chestiune romantică, de afaceri sau altceva în viața ta, această femeie cere socoteală. Despre ce este vorba? Avem 9 de monede. Își dorește binele, securitatea, își dorește independența această femeie. Oare ce adevăr caută ea? Roata norocului. Există niște schimbări care trebuie să se facă în această situație. Cineva trebuie să-și capete independența și bunăstarea. Este această femeie capabilă să aștepte ca aceste schimbări să se facă de la sine sau ia sabia în mâna ei și face singură dreptate? Haideți să vedem. Împăratul nu se poate să facă singură dreptate, are nevoie de împăratul care o susține. Dreptatea este de partea amândurora, ni se spune aici.
Trebuie să se aștepte o schimbare care să beneficieze ambele persoane, ambele părți implicate în această chestiune trebuie să aibă un avantaj și atunci schimbarea se va face. Adevărul îl va afla această femeie, dar și bărbatul implicat aici sau cealaltă persoană, fie că este bărbat sau femeie, are un cuvânt de spus, iar acest cuvânt cântărește destul de mult. Zodia Capricorn. Haideți să vedem ce vă așteaptă. Gata cu mesajele. Energia generală pentru Zodia Capricorn. Avem pentru voi 4 de spade. Este vorba despre o perioadă de liniște. Aveți nevoie să vă odihniți. Un Capricorn care la începutul lunii nu dorește să comunice. Oare de ce este în așteptare sau în tăcere acest personaj? Fie că este bărbat sau femeie, fie că ești tu sau cealaltă persoană. Este liniște în viața Capricornului. Dar oare ce se produce în spatele acestei liniști? Despre ce este vorba? Ceva se produce în gândirea acestei persoane. Pregătește ceva. Asul de bâte așteaptă un început în forță, în mare energie. Se odihnește pentru că are speranța ca în curând să se trezească și să treacă la acțiune. Așteaptă doar o oportunitate. Dacă este vorba despre iubire, această persoană se odihnește, dar în curând vedem pasiunea se va aprinde. Dacă este vorba despre muncă, iarăși vedem cum pornește dintr-o dată se va trezi această persoană și va trece la acțiune. Probabil că are nevoie să se mai gândească puțin la începutul lunii până când îi vine o idee sau până când primește o veste. Mai vedem, am văzut un scurt mesaj în cărți, o persoană care parcă așteaptă să se elibereze sau să se vindece de o anumită chestiune și apoi este pregătit să pornească la drum. Avem pajul de bâte în poziție răsturnată. Îi este teamă să nu facă o greșeală pentru că se pare că este posibil aici ca cineva să îl dezinformeze sau să-i facă, o comunicare falsă. De aceea nu are chef să comunice persoana respectivă pentru că se pare că nu are cu cine. De partea cealaltă vedem un personaj care comunică aiurea sau poate acționează într-un fel în care nu este pe placul Capricornului, deci persoana cu care aveți de-a face este ușor imatură în acțiunile sale. De aceea parcă nu doriți să colaborați cu această persoană și doriți să faceți acțiunile de unul singur atunci când va fi energia potrivită pentru voi. Veți trece la acțiune, dar cealaltă persoană parcă se va uita la voi și va spune și cu mine ce faci. Că nu o să doriți să faceți cu ei. O să doriți să faceți ceva pe cont propriu aici. Veți întoarce ușor direcția pentru că persoana cealaltă nu ascultă și nu gândește foarte mult. Acționează din instinct și voi probabil că vă doriți aici să faceți ceva care nu se poate face cu cel de lângă voi. De aceea sunteți în așteptare, în stand-by. Ce lăsați la spatele vostru, ce nu vă mai interesează? Cinciul de cupe. Tristețea rămâne la spate. După începutul lunii, după ce vă odihniți puțin și vă gândiți de 7 ori, se pare că veți lua hotărârea să nu mai stați așa și să treceți la acțiune, să vă vindecați după o tristețe temporară de care v-ați plictisit, a fost monotonie în viața voastră, vă doriți acțiune și probabil că va trebui să vă întoarceți într-o altă direcție față de persoanele din jurul vostru care nu sunt pe aceeași lungime de undă cu voi în această perioadă. Un blocaj, o răscruce, o nehotărâre rămâne la spatele vostru. După începutul lunii se pare că veți lua o hotărâre și o direcție veți găsi, dar această direcție va fi
spre ceva nou, se pare, la Capricorn. Sau poate veți ignora o persoană din viața voastră și vă veți face ușor de cap singuri. Și avem 6 de monede în poziție dreaptă care cade la spatele vostru, ceea ce înseamnă că v-ați săturat să tot dați și să nu primiți în schimb. Nu sunteți mulțumiți cu ceea ce primiți în schimb, ați stat și ați așteptat să se îmbunătățească lucrurile într-o anumită situație. Fie că este de dragoste, fie că este de afaceri, loc de muncă sau familie, această situație nu s-a îmbunătățit, personajul cu care aveți de-a face se pare că este întors pe dos, este nehotărât și atunci luați hotărârea să vă deblocați singuri. Vedem? Ce se îndreaptă către voi? Zodia Capricorn, luna iunie. Avem steaua, o dorință. Tocmai ne căzuse primul mesaj pentru Zodia Capricorn, acea dorință la care trebuia anumite persoane să muncească pentru a obține rezultatul. Ne cade din nou această energie, este o energie generală, aveți o dorință Capricornii și de mult așteptați, se pare că veți lua inițiativa singuri să acționați pe această dorință, pentru că dacă așteptați după alții, așteptați mult și bine, că cealaltă persoană nu prea merge în aceeași direcție. Dorința voastră, avem luna în poziție răsturnată, o veți spune pe față. Dacă până acum ați fost tăcuți, se pare că iese în lumină această dorință. Este un vis al vostru care poate o perioadă a stat în întuneric. Știți cum este? Când visăm ceva noaptea și ne trezim de dimineață și spunem, a fost un vis, ce păcat. Iată că voi vă veți trezi și vă spune, a fost un vis, dar eu vreau să aduc acest vis la realitate. Ceva se întâmplă cu voi, un vis renaște. O dorință a voastră care a stat în obscuritate renaște și veți începe să lucrați la ea. Și avem steaua răsturnată. Steaua în poziție dreaptă și steaua răsturnată, una lângă alta. Cei care mă întrebați de ce citesc cărțile răsturnate, este pentru că îmi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult în aceste cărți, văd foarte mult în tarot, de aceea citesc așa. Steaua în poziție răsturnată ne arată că mai este drum lung până când această dorință să devină realitate, dar primul pas și ieșirea în lumină este ceea ce se va întâmpla în luna iunie. Capricornul parcă se trezește după o perioadă în care visul său a fost lăsat deoparte și începe din nou să lucreze. Să vedem ce urmează după aceea. Cavalerul de monede, un Capricorn stabil, nu se grăbește. Se pare că odată ce se trezește și ia această inițiativă să lucreze la ceva anume, își dorește să fie pe picioarele sale. Avem un personaj care, înainte să ia o decizie, se va gândi de 2 ori pentru ca să fie sigur că a luat decizia corectă. Deși cam începeți să înțelegeți cu adevărat ce doriți, nu vă veți grăbi. Stabilitatea voastră și a celor din jurul vostru este importantă. Dacă este vorba despre o schimbare, poate la unii dintre voi, nu la toată lumea, o schimbare de job, începeți și căutați, dar nu o să vă grăbiți cu această schimbare. Dacă este vorba despre o schimbare în dragoste, avem 3 de spade în poziție dreaptă. Nu este acum momentul să faceți această schimbare, deși vă cam gândiți ușor la anumite direcții, nu veți lua o hotărâre rapid pentru că cineva este rănit dacă luați această hotărâre rapid și atunci o să vă mai gândiți puțin. Dar o chestiune anume aici vedem cum vă scoate la lumină să doriți ceva mai bun pentru voi, o soartă mai bună, o fericire pe care parcă nu mai simțiți
poate temporar la unii dintre voi, o satisfacție care parcă nu mai este așa cum era. Și avem Regina de Bâte. Dacă este vorba despre o relație de iubire, veți sta pe loc dacă sunteți bărbați, deoarece această femeie, iată, își revine spre sfârșitul lunii. Avem mai multe mesaje pentru că viețile noastre nu sunt la fel. De aceea vă dau mai multe scenarii în aceste citiri, pentru că văd enorm de mult în aceste cărți. Un scenariu este pentru un bărbat care este plictisit într-o relație și parcă și-ar dori o schimbare, nu va face această schimbare deoarece femeia își revine, iată, pasiunea revine în această femeie și vor mai sta o perioadă împreună ca să vadă ce se întâmplă. Dacă sunteți femei și nu ați primit atenție din partea bărbatului vostru, vă cam plictisiți ușor, bărbatul este întors pe dos, parcă face altceva, până la urmă se pare că încet, încet vă veți liniști și voi ca femeie și îl veți aștepta pe acest bărbat până se trezește el și trece la acțiune. Deci nu o să fie foarte rapid bărbatul, dar dacă este vorba despre o femeie cu care aveți de-a face, femeia se trezește foarte rapid. Deci femeia se trezește prima și apoi bărbatul. Sau bărbatul așteaptă ca această femeie să devină pasională, va mai aștepta luna iunie, bineînțeles, iar spre sfârșit se pare că o surpriză plăcută vine de la această femeie. Dacă este vorba despre un loc de muncă, nici aici nu văd că plecați foarte repede pentru că vi se dă o ofertă. O să fiți mulțumiți spre sfârșitul lunii ca să mai stați ceva aici. Bun, să vedem în continuare ce se află în temerile voastre, Zodia Capricorn. Asul de bâte, acțiunea, pasiunea, intimitatea în anumite relații. A fost o pauză, poate, pentru unii dintre voi. O femeie, vedem aici că se ridică cu multă energie și parcă își dorește această relație intimă. Un bărbat care nu se mișcă la fel de repede ca și această femeie, dar el o va privi, vedem. Intimitatea la unii dintre voi este teama voastră, la alții acțiunea. Un nou început, un drum care așteptați să se deschidă, vedem că se va deschide în această lună oportunitatea. Indiferent în ce domeniu al vieții voastre, ea se va deschide. Însă vă este teamă. Ce veți face, vă întrebați. Este ok, trebuie să aveți răbdare. Că până la sfârșitul lunii văd că situația devine mai stabilă. Avem împăratul în poziție dreaptă în temerile voastre, alături de asul de bâte. Aveți o teamă în legătură, așa cum v-am spus, cu potența acestui bărbat, fie că este în intimitate, fie că este într-o afacere, potența unui om de afacere, poate, sau a unui șef aici, care trebuie să facă anumite acțiuni sau să ia anumite decizii. Vă este teamă de deciziile care le va lua acest șef? Sau vă este teamă că acest bărbat și-a pierdut o potență aici? Și avem Regina de Cupe în poziție răsturnată. În relații, cu siguranță, femeia are o mare teamă în legătură cu ceva. Acest bărbat parcă nu are energie, își dorește mai mult de la el. Dacă sunteți bărbați, voi, că nu la toată lumea va fi la fel. Dacă tu ești femeie, ai teamă că un bărbat este scăzut în energie. Dacă tu ești bărbat, ai și tu o teamă că această femeie nu mai este pasională, că nu te mai iubește, că nu mai primești de la ea atât cât trebuie. Dar se pare că în ambele situații femeia se ridică cu pasiune până la sfârșitul lunii. În continuare vom întreba tarotul despre ce decizii va lua Zodia Capricorn în mod conștient. Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să dați un like de apreciere. Abonați-vă!
Chiar dacă sunteți abonați la 100 de canale, abonați-vă și acestui canal pentru că este gratis pentru voi. În felul acesta mă susțineți pe mine să vadă YouTube că îmi fac și eu treaba aici cu spor. Lăsați un comentariu, ador comentariile voastre. Dacă doriți citiri personale, ofer citiri cu durată și până la 2 ore foarte complexe. Mă găsiți numai și numai pe linkul meu de Messenger pe care l-am postat în descrierea videoclipului de mai jos. Acolo ajungeți direct la mine. Nu mă căutați după nume pentru că se fură numele, așa cum știm. Apăsați pe linkul meu și ajungeți la mine. Abordarea conștientă pentru Zodia Capricorn. Avem pentru voi nebunul. Până la urmă, se pare că o să vă liniștiți, nu o să vă mai agitați, nu o să vă mai pese foarte mult de ceea ce se întâmplă. Perioada de nesiguranță ia sfârșit pentru voi. Veți reveni cu energie până la sfârșitul lunii și bărbații și femeile, dar nu o să vă mai pese atât de mult de anumite chestiuni. Dorința voastră renaște, vedem, fie că este dorință de intimitate, văd la foarte mulți dintre voi, dacă ați luat o pauză în intimitate, se pare că spre sfârșitul lunii începeți din nou acțiunea. Nebunul ne arată o persoană care nu se mai agită foarte mult, se lasă ușor la mâna destinului aici, însă are încredere în dorința sa și în visul său. Parcă este mai lejer, mai ușor se mișcă această persoană. Cinciul de cupe, cineva care a fost într-o ușoară tristețe, pe care o lasă la spate, după cum am văzut, și care din nou își deschide inima spre iubire. Dar de data aceasta va spune, fie ce-o fi, nu mă mai agit aici pentru că n-are rost, o să văd ce se întâmplă, dar se bucură de această situație, vedem? Și din nou avem cavalerul de monede. Deci cineva cam stă pe loc aici să mai studieze puțin chestiunea. Fie că este într-o afacere, fie că este într-o relație, într-o chestiune de familie. Cine a fost absent până acum, revine în actualitate, este mai stabil, dar în iubire se pare că revine pasiunea. Însă cineva se liniștește ușor și spune, stai că nu mai trebuie să fac această schimbare acum, o să mai dau o șansă, o să mai aștept o perioadă ca să vedem cum merg lucrurile. Deci lucrurile sunt mai stabile spre sfârșitul lunii, dar cu toate acestea o să fiți așa ușor, o să spuneți, o să văd eu ce fac. Nu sunteți foarte siguri pe această relație, pe acest job. Există aici o dorință de schimbare, dar nu vă mai grăbiți, vedem aici. Zodia Capricorn, începem tălmăcirea metafizică. Ce se întâmplă în această citire? Camizeia se transformă din tarotistă în mentalistă. Dacă nu ați urmărit până acum această parte, vă invit să urmăriți astăzi. Avem tarotul transparent, dar mai întâi, Camizeia vă întreabă, sunteți creatorii propriei voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Și oamenii spun, eu sunt la mâna destinului. Dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Cu adevărat ești creatorul propriei tale vieți, fie că știi, fie că nu știi. Creiem automat, dar nu ar fi mai bine să creiem în mod conștient? Astăzi am să spun câte ceva despre a 5-a dimensiune. Dacă nu știți ce este, este dimensiunea creației, a visului. Acolo unde noi intrăm în această frecvență înaltă și visăm și dorim ca visul nostru să devină realitate. Visăm la o iubire, abundență, fiecare persoană are un alt vis. Și apoi ne întrebăm de ce acolo, în a 5-a dimensiune, visul pare atât de real și când cobor cu picioarele pe pământ,
văd că nu se mișcă. Nu se întâmplă aceste lucruri. Dimensiunea a cincea, portalul este deschis pentru toată lumea. Sunt foarte multe chestiuni acum care se fac spirituale, practicile acestea noi, spirituale care se oferă, mai ales pe rețele de socializare, cursuri, meditații, hipnoze care se fac și tot felul de chestiuni care promit oamenilor că vor obține uneltele necesare pentru a crea acest vis și a-l transforma în realitate. Ți se spune, dacă faci aceste afirmații, dacă faci aceste exerciții, dacă faci ceva cu numere, cu, știu eu, poate ceva care trebuie să repeți, ritualuri, visul tău va deveni realitate, garantat. Și omul crede în aceste practici. Le face mai mult sau mai puțin. Și după o perioadă se uită în viața sa și se pare că o să cadă într-o depresie pentru că vede că visul său nu devine realitate. Și spune, dar unde am greșit? Și apoi se duce în altă parte și se spune, ai greșit aici, trebuie să faci altceva. Trebuie să-ți cureți karma, trebuie să-ți schimbi destinul, trebuie să te dezlegi de cine știe ce, ca să faci visul tău să devină realitate. Dar oare ce se întâmplă cu aceste energii? Ce se întâmplă cu această dimensiune a cincea, 5D? Ce este ea? Cu toții avem acces în această dimensiune care este iluzorie, până la proba contrară, până la momentul în care reușim să aducem ceva de acolo în realitatea noastră tridimensională, ea rămâne o dimensiune halucinantă, rămâne în iluzie. În dimensiunea a cincea, acolo putem să facem dragoste cu cine vrem, putem avea un iubit care pe pământ poate că fuge de noi, dar în a cincea dimensiune este al nostru. Putem avea abundență, putem să avem un aspect fizic, să ne credem că suntem cine știe cum. De aceea oamenii în media socială, pe rețelele de socializare, își schimbă imaginea cu ajutorul tehnologiei să arate într-un anumit fel. Majoritatea fotografiilor care se postează n-au nicio treabă cu realitatea. Persoana arată cu totul altfel atunci când îi vezi față în față. Dar când te uiți pe pozele din media socială, de pe rețele de socializare, vezi o imagine care este alterată. La fel, în a cincea dimensiune, noi considerăm poate că avem un anumit aspect fizic. Când venim pe pământ, suntem cu toții alții și nu înțelegem unde este această diferență. Regula de bază este să ne uităm la ceea ce se întâmplă în viața noastră. Care este diferența dintre visul nostru și viața noastră reală? Și care este primul pas pe care eu îl pot face pentru a aduce visul meu la realitate? Dacă pot face un pas înainte și primesc dovada că lucrurile se mișcă în direcția visului meu, voi face un alt pas și încă unul și încă unul, până când acest vis va coborî pe pământ. Dar dacă eu nu știu în ce direcție să merg, dacă nu înțeleg ce trebuie să fac și spun să vină cineva să-mi facă o vrajă, să vină un guru de pe internet și să-mi spună, domne, ce să fac, că nu mai știu, am rămas blocat acolo în visul meu, ești blocat în a cincea dimensiune, pentru că acolo există ispite, există obstacole, este un labirint a cincea dimensiune, iar omul nu știe să se descurce foarte bine acolo. Mai bine stați deoparte de această dimensiune, veniți cu picioarele pe pământ cel puțin în luna iunie, pentru că este periculos, a cincea dimensiune se deschide, portalul pentru toată lumea. Iar oamenii intră acolo și bâșbâie și rămân blocați și nu mai știu cum să iasă și trăiesc viața ca o iluzie. De aceea foarte multe persoane acum apelează la relațiile online pentru că nu mai au legătură cu realitatea. Nu mai știu să funcționeze în tridimensional și au o relație în telefon cu cineva pe care nu l-au văzut niciodată, pe care nu l-au atins niciodată. Își creează această relație de iubire în imaginația lor și ajung la concluzia că această iubire nu devine niciodată realitate. Deci trebuie să stați deoparte de aceste practici, de aceste relații care nu apar în tridimensional
și concentrați-vă pe viața voastră de zi cu zi. Ce pot eu să fac pentru a-mi fi mai bine? Haideți să vedem ce ne spune mintea superioară despre Capricorn. Mintea superioară care le vede pe toate și care ne comunică permanent, dar pe care uneori nu putem auzi din cauza grijilor zilnice. Mintea superioară îți spune, ai 4 de bâte, în această perioadă trebuie să clădești ceva împreună cu o altă persoană. Oare ce clădești tu împreună cu cineva? Este o familie, este o dragoste, este o afacere unde lucrezi cot la cot cu alte persoane. Trebuie să clădești ceva. Acesta este semnul că ești pe direcția cea bună. Clădești cu această persoană sau distrugi? Dacă distrugi, nu ești pe direcția bună. Dacă tu clădești ceva, atunci acesta este semnul. Pajul de spade. Comunici cu această persoană. Iarăși, persoana din viața ta, comunici cu adevăr, lucrurile sunt date pe față și persoana îți răspunde și tu răspunzi, nu ți este teamă de această comunicare și clădirea acestei situații merge foarte bine. Pentru că prin comunicare clădim ceva. Iată, foarte important aici pentru voi comunicarea. Și mai vedem cum Capricornul trebuie uneori să ia o pauză, să se liniștească. Dacă ești într-o situație dificilă, ți se spune, înainte să distrugi ceva ce ai clădit cu o altă persoană, comunică. Dacă nu poți comunica, ia o pauză și liniștește-te. Desprinde-te de gândirea negativă. Du-te către acea persoană și totul se va rezolva prin comunicare. Iată ce frumos pentru Capricorn. Dacă ai o problemă cu cineva, este ușor uneori să distrugem. Dar iată asta ți se spune. Persoana cu care ai clădit ceva, fie că este dragoste, fie că este material, comunicarea este importantă în luna iunie, foarte importantă. Iar dacă ai dor de ducă, înainte să pleci, ți se spune vină cu adevărul pe față, ai o discuție și se pare că lucrurile se vor redresa. Iar tu vei scăpa de gândirea negativă, ia o pauză, liniștește-te ca să nu te cerți, ți se spune. Inima. Ce ne spune inima? Zodia Capricorn. Sentimentele voastre. Inima este un barometru care în permanență ne spune adevărul. Avem 7 de spade. Trădările. Cineva parcă are dor de ducă. Cuiva îi vine să plece. Sau poate asta s-a întâmplat în trecutul tău, ai plecat dintr-o relație și acolo au rămas niște răni, poate, pe care le-ai lăsat în urma ta, sau cineva care a plecat dintr-o relație cu tine a lăsat niște răni. Vedem cum la Capricorn, din ceea ce văd aici, mai mult sunteți voi această persoană, ați lăsat ceva în urma voastră, ori este nerezolvat, ori vă pare rău de o anumită chestiune, ori cineva a suferit după o acțiune a voastră. Despre ce este vorba și acest lucru parcă vă afectează pe voi în inima voastră, o acțiune a voastră care poate a nedreptățit pe cineva la un moment dat în viața voastră. Și vedem aici un echilibru. În inima voastră este acest lucru. Vi se spune că acțiunile voastre trebuie asumate. Dacă cealaltă persoană suferă sau a fost rănită, este în control asupra emoțiilor sale. Fiecare persoană este în control asupra emoțiilor proprii. Așa cum tu te protejezi și cealaltă persoană se poate proteja. Faptul că cineva suferă este o alegere proprie. Indiferent de ceea ce tu faci, acțiunile tale îți aparțin, iar reacția emoțională îi aparține celelalte persoane și cealaltă persoană are deplin control asupra reacțiilor sale emoționale. Dacă acea persoană și-ar putea controla emoțiile, n-ar mai suferi. Indiferent ce ai făcut sau ce faci tu în această situație, persoana cealaltă are control asupra emoțiilor sale. Să nu uiți acest lucru și să nu te mai învinovățești pentru acțiunile tale, ți se spune. Și avem aici 6 de cupe,
Ai primit ceva, poate iubire, poate altceva de la o persoană în viața ta și ai considerat că acel lucru ți se cuvine, poate că nu ai mulțumit destul. Poți face un ritual de mulțumire cuiva care ori ai făcut o nedreptate acelei persoane și nu a meritat, fiecare va fi altceva pentru că viața noastră nu este la fel la toată lumea. Te vei gândi tu aici, cine ți-a oferit ceva din inimă și tu ai luat așa și ai plecat mai departe fără să dai prea multă considerație acestui gest. Gândește-te la acea persoană și mulțumește-i măcar în gândul tău și în inima ta dacă nu poți lua legătura cu ea sau cu el. Poate nu mai este în viață, poate este undeva departe. Și mulțumește-i cu acest ritual pentru ca ambele persoane să se vindece aici. Ritualul de mulțumire. Vedem un Capricorn care își ia ceva și pleacă și aceste spade rămân în urma sa. Aici vedem personajul care are control asupra inimii sale și aici vedem cum voi ați primit de la cineva o binecuvântare și ați plecat cu această binecuvântare, dar nu v-ați mai gândit foarte mult la acea persoană. V-ați grăbit, poate nu i-ați mulțumit, vedem. Mulțumiți-i acum în gândul vostru sau dacă aveți ocazia, poate este un părinte, un bunic, cineva, un prieten, știu eu, cine poate fi această persoană, îi puteți mulțumi printr-un mesaj, printr-un telefon sau față în față. Dacă nu se poate așa, doar în inima voastră faceți această mulțumire și vă veți liniști. Ce ne spun ghizii spirituali pentru Capricorn? Mesajele pentru voi. Avem coasa. Coasa reprezintă transformarea. Ghizii spirituali îți spun să pregătești viitorul tău, dar pentru asta trebuie să faci ceva curățenie în viața ta. Vedem cum Capricornul trebuie să arunce ceva deoparte, definitiv și irrevocabil, și să pregătească tărâmul pentru ceva nou. Oare în ce aspect al vieții tale este această energie? Ce anume trebuie să cureți tu aici? Este emoțional? Este poate să schimbi o situație materială? Poate o datorie? Ceva trebuie eliminat, trebuie terminat. Și până nu termină această chestiune, nu poți avea un nou început, iar pentru a termina această chestiune, se va face o dreptate. Prin acțiunile tale, vei mulțumi pe cineva pentru că schimbi o situație de la zero o ei. Se facă dreptate și din nou vedem o persoană care va oferi ceva și datorită ajutorului acestei persoane, voi ați primit o mare, mare putere, vedem aici, dar ori această persoană nu mai este în viață, ne cade coasa, ori nu mai țineți legătura cu această persoană și ne cade această balanță pentru ca să fie bine la ambele persoane. Încă o dată vă spun, trebuie să faceți această mulțumire categoric în gândul vostru, în inima voastră, în persoană sau cum este situația la fiecare, pentru ca balanța să se echilibreze. Dar persoana respectivă la mulți dintre voi nu mai este în viață, vedem. Sau nu se mai ține legătura. Se pare că nu este posibil să mai comunicați cu această persoană. Și ați rămas ușor datori aici cu o mulțumire. Ceea ce ați primit de la cine poate să fie ceva neînsemnat sau poate să fie ceva mai mult, o moștenire, o casă, un profesor, un învățător. Bani poate ați primit de la cineva. Sfaturi. Nu este neapărat vorba de dragoste la toată lumea, este vorba despre o binecuvântare aici. Și pentru că nu s-a făcut ce trebuie, balanța este dezechilibrată. Voi de acolo v-ați luat mare putere, dar persoana respectivă poate emoțional nu s-a simțit important sau importantă. Fie că puteți sau nu comunica, sufletul comunică
Și în viață și după viață nu are importanță. Vedem aici coasa, vedem aici o balanță care ne arată acțiunile voastre aici și de partea asta emoțiile altei persoane și între voi nu există comunicare, dar vedem cum din nou ne apare această persoană care vă oferă ceva. Vedem cum primiți și acțiunile voastre și puterea voastră se datorează acestei persoane și o mulțumire trebuie să-i aduceți pentru ca balanța, talerele acestei balanțe să vină la egalitate și persoana cealaltă, dacă nu mai este în viață, va fi mulțumit în spirit. Dacă mai este în viață, va primi de la voi această mulțumire telepatic sau în persoană și se va reface emoțional. Aici vedem. Și apoi, probabil că în viața voastră ceva se va schimba. Vor veni momente în care veți primi și mai multă energie dacă faceți acest ritual de mulțumire. Deci ritualul de mulțumire se pare că este important aici pentru Capricorn în această lună. Aceasta a fost tălmăcirea. Vă mulțumesc pentru atenție. La revedere!